Bine v-am găsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Leu, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, luna ianuarie pentru voi, începutul de an, se manifestă în raport cu copiii, acolo unde este cazul, și cu partenerul de cuplu. Marte, până pe data de 6 ianuarie, se află în semnul vostru zodiacal, tot în mers aparent retrograd. Începând cu data de 6, va trece înapoi în zodia Rac, acest dans de câteva luni de zile între zodia Rac și zodia voastră, unde va sta până pe data de 24 februarie și apoi va reveni în semnul vostru și tot așa, momentan este un dans. Ideea este că până pe data de 6, când va părăsi semnul vostru zodiacal, el se află într-o opoziție aproape la grad perfect cu Pluto din Vărsător, din semnul vostru opus. Așadar, vorbim aici despre provocări, despre transformări profunde, atât la nivel individual, cât și la nivel de relație, dar și colectiv. Vi se pot transforma profund anumite percepții, anumite noțiuni legate de ideea de cuplu, legate de ideea de contexte sociale,
dar și în relația cu copiii, da? Dacă vă regăsiți într-o astfel de situație, raportarea voastră se poate schimba, puteți simți nevoia de a fi mai prezenți, mai implicați, mai în contact cu copiii voștri. Acțiunile demarate de voi sunt mai atente, mai cumva în raport și cu cei pe care îi iubiți. Nu vă mai aruncați cu capul înainte. Practic, Marte în mers aparent retrograd vă ajută să reflectați mai mult la modul în care vă luați decizii și la modul în care acționați și reacționați. Într-adevăr, vă este testat ego-ul în această perioadă foarte, foarte mult. Vă sunt testate tipare vechi, vă sunt testate paradigme vechi, însă partea bună este că Pluto din Vărsător vine cu energia sa transformatoare înspre voi pentru a vă ajuta să evoluați, pentru a vă ajuta să vă maturizați și să înțelegeți mai bine importanța unei relații sănătoase, importanța unei relații sănătoase cu copiii și, de asemenea, ideea de a vă pune un filtru mult mai sănătos în raport cu oamenii din jurul vostru, oamenii cu care alegeți să vă înconjurați, da? Să deveniți ceva mai selectivi, mai pretențioși, astfel încât și calitatea mediului vostru înconjurător să crească. De asemenea, avem în intervalul 15-16 tranzitul lunii prin semnul vostru zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotivi, mai sensibili, mai melancolici la mijlocul lunii, veți dori să vă conectați profund cu partenerul de cuplu, veți dori să primiți atenție, veți dori să oferiți afecțiune, iubire și tot ce are legătură cu zona aceasta emoțională partenerului de cuplu. De asemenea, puteți să vă restabiliți, aveți ocazia, aveți oportunitatea de a vă restabili sistemul de valori, de a vă recalibra sistemul de valori în funcție de ceea ce simțiți față de cei dragi vouă, fie că vorbim de copii, fie că vorbim de partenerii de cuplu. Este un moment extraordinar în care să revizuiți modul în care ați funcționat până nu de mult, să vedeți ce anume păstrați și la ce anume renunțați și nevoia aceasta de conexiune devine din ce în ce mai puternică. Realizați că dincolo de chestiunile de ordin concret, partea sufletească are nevoie de atenție și de răbdare și sunteți dispuși să alocați toate aceste lucruri relației din care faceți parte. Dacă nu vă aflați într-o relație, ei bine, vă veți gândi din ce în ce mai mult la ideea de partener, veți dori să vă întemeiați o familie, veți dori să aveți propriul vostru copil, deci aceste noțiuni se înfiripă din ce în ce mai adânc în interiorul vostru, în sufletele voastre și la mijlocul lunii acestea capătă o intensitate. Doriți să fiți aproape de persoana iubită, doriți să fiți aproape de ideea aceasta de cuplu. De asemenea, spre finalul lunii, soarele va trece în semnul vostru opus, în zodia Vărsător, ceea ce pentru voi va lumina sfera ideii de familie, de relație, da? Lucrurile se vor focusa pe aceste segmente din viața voastră. Veți dori să aduceți ceva nou în relația voastră, să poate să renodați acolo unde este cazul jurămintele sau să vă reconectați la partener într-un mod inedit, într-un mod original, să faceți anumite declarații de iubire foarte neașteptate, spontane. Așadar, focusul pe final de lună va fi în această zonă. Vă veți gândi la metode inedite de a vă conecta cu partenerul vostru de cuplu, cu membrii familiei, acolo unde este cazul, sau cu copiii, așa cum v-am spus. Este sporită partea aceasta de creativitate, de deschidere, de onestitate, mai ales că vorbim și de ieșirea lui Uranus
din mers aparent retrograd, va intra în mers direct pe data de 30 ianuarie, el aflându-se în Taur, tot într-un semn fix ca și voi, Uranus fiind coguvernatorul Vărsătorului. Asta înseamnă că energia sa aduce posibilitatea unor noi schimbări pozitive în viețile noastre, iar în cazul vostru vorbim de ideea de familie. La voi aici se vor produce posibile schimbări, da? Vorbim despre o stabilitate mai mare, atât emoțională cât și materială. Deci lucrurile pot căpăta așa o formă și se vor mai așeza. Totodată, pe data de 29 ianuarie, axa nodurilor lunare își schimbă semnele zodiacale, părăsind Berbecul și Balanța și poposind în Fecioară și Zodia Pești. Vorbim aici despre axa sacrificiului, așadar până în august 2026 această axă ne va aduce tuturor la suprafață nevoia de a înțelege mai bine cum putem echilibra zona de pragmatism cu cea de idealism, cum putem echilibra zona de sacrificiu, de spiritualitate versus tot ce înseamnă planul material. O perioadă în care să ne racordăm din acest punct de vedere. Așadar, și pentru voi, în luna ianuarie, acest lucru va indica exact zona aceasta de familie, cuplu, stabilitate și așa mai departe. Deci urmează o perioadă în care ne vom dumiri mai bine cu toții, unde avem nevoie să devenim mai empatici, mai altruiști, mai generoși și mult mai autentici, sinceri și conectați. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Leu în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și de această dată am ales cardurile care ne vorbesc despre sensul vieții, pentru că fiind început de an mă gândesc că avem cu toții nevoie de o ghidare suplimentară. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au aceste carduri pentru voi, dragilor. Bun, un mesaj a vrut să iasă. Haideți să vedem dacă acesta este singurul sau dacă... Ok, au vrut să mai iasă. Încă două mesaje. Wow! Haha, ce frumos, dragii mei! Da! Foarte frumos! Bun, primul mesaj care a ieșit: a lucra cu florile. Acest lucru deschide inima și aduce binecuvântări tuturor celor din jurul vostru. Da? Ideea de a fi în natură, de a vă bucura de frumusețile naturii. Da? Ideea de a admira florile, de a planta, de a vă conecta la zona aceasta a naturii, poate aduce beneficii atât în zona de creativitate cât și în curățarea energiilor voastre. Cel de-al doilea mesaj vorbește despre leadership. A venit momentul să preiei frâiele acestei situații din viața ta. Deci vorbim aici despre determinare, hotărâre. A venit momentul să îți iei o decizie și să devii liderul situației în care te afli, da? Să-ți dai o direcție. Iar cel de-al treilea mesaj vorbește despre suport. Scopul vieții tale te susține pe deplin. Doar că pentru asta este important să știi care este scopul vieții tale. Sper din suflet că ți l-ai găsit până în acest moment. Dacă nu, nu este timpul pierdut. Următoarea tranziție a axei care ne vorbește despre destin își va intra în, să zic așa, în rol, așa că fiecare dintre noi vom avea posibilitatea să înțelegem mai bine care este direcția destinului nostru, da? Așa și pentru voi, sunteți susținuți de către propriul vostru destin, de către propriul vostru scop în viață. Știți care este acesta?
Dragilor, acestea sunt mesajele pentru voi în luna ianuarie. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!